Dacă un videograf pare scump, s-ar putea să nu fie deloc. Uneori mai aud reacția: wow, e mult, e scump. Și e absolut normal. Și eu reacționez așa când nu știu ce este în spatele unui serviciu. În spatele unui video nu este doar filmarea, este experiența, este responsabilitatea, este promisiunea că primești exact ce s-a discutat. Și mai este ceva despre care nu se vorbește des. Clientul care nu ar trebui să simtă niciodată că a fost lăsat pe locul 2. Când un videograf cere un preț mai mare, de multe ori înseamnă că își calculează timpul, energia și resursele, astfel încât fiecare client să primească atenția completă. Nu este despre scump sau ieftin, este despre ce experiență vrei să ai. Dacă un videograf pare scump, s-ar putea să nu fie deloc. Uneori mai aud reacția: wow, e mult, e scump. Și e absolut normal. Și eu reacționez așa când nu știu ce este în spatele unui serviciu. În spatele unui video nu este doar filmarea, este experiența, este responsabilitatea, este promisiunea că primești exact ce s-a discutat. Și mai este ceva despre care nu se vorbește des. Clientul care nu ar trebui să simtă niciodată că a fost lăsat pe locul 2. Când un videograf cere un preț mai mare, de multe ori înseamnă că își calculează timpul, energia și resursele, astfel încât fiecare client să primească atenția completă. Nu este despre scump sau ieftin, este despre ce experiență vrei să ai.